Bunătatea Ta, Doamne, ajunge până la ceruri și credincioșia Ta până la nori. Dreptatea Ta este ca munții lui Dumnezeu și judecățile Tale sunt ca adâncul cel mare. Doamne, Tu sprijini pe oameni și pe dobitoace. Cât de scumpă este bunătatea Ta, Dumnezeule! La umbla aripilor Tale găsesc fiii oamenilor adăpost. Deschidem cu Imnul 17. Doamne, Sfinte, Te mărim! Să ne plecăm inimile în rugăciune. Îți mulțumim, Tatăl nostru, pentru că Tu ai făcut posibilă prezența noastră aici. Îți mulțumim frumos pentru că din nou dorești să ne înveți din cuvântul Tău și pentru că ne-ai dat această posibilitate de a studia, de a cerceta și prin Duhul Tău cel Sfânt ne promiți și înțelepciunea pentru ca să înțelegem lucrurile așa cum le dorești pentru noi. Îți mulțumim pentru că vrei să ne ajuți ca fiecare dintre noi să ne găsim rolurile în viața noastră, în societatea aceasta, în biserica și în familiile noastre și Te rugăm pentru aceasta să ne ajuți să ne facem datoria așa cum trebuie și cum este mai bine. Te invităm în mijlocul nostru în această dimineață și dorim ca Tu să binecuvintezi intervențiile acestea și să le faci ca să fie constructive pentru viața noastră de fiecare zi. Ajută-ne să nu pierdem din vedere misiunea pe care Tu ne-ai încredințat-o fiecăruia dintre noi de a fi ucenici și misionari în lucrarea Ta. Rămâi cu noi în continuare, cu cei care astăzi nu se pot închina Ție în condițiile cele mai privilegiate și de aceea Te rugăm ca să ne faci sensibili și să ne gândim la cei în nevoi și la cei în suferință și totodată să încercăm să ameliorăm acolo unde putem și unde este nevoie. Rămâi cu noi și numelui Tău ajută-ne să-i aducem onoare, slavă, cinste și închinare prin ce facem, prin ce suntem și prin toate acțiunile noastre. Că Te-am rugat în numele Domnului Iisus și îți mulțumim. Amin. Vreau să spun bun venit tuturor în dimineața aceasta, a doua oară, pentru cei pe care nu, în fine, cărora nu v-am spus în această dimineață.
Sper să vă simțiți bine în mijlocul nostru. Astăzi avem o zi puțin specială, este o zi dedicată misiunii femeii și tot programul de acum înainte va fi legat de misiunea femeii. Vă doresc un sabat plăcut alături de noi. O viață curată într-o lume nelegiuită. În 1994, Rwanda a experimentat un genocid îngrozitor, al cărui rezultat a fost peste 1 milion de morți, dintre care 100.000 au fost membri ai Bisericii Adventiste de Ziua Șaptea. În timpul conflictului, un trib căuta să extermine alt trib. Tribul atacat a alergat la biserici pentru siguranță, gândindu-se că nu vor fi uciși în biserică. Într-una dintre aceste biserici s-a ascuns și un grup de adventiști. Ușile erau încuiate și toată lumea stătea grupată, rugându-se pentru siguranță. Curând, gloata înarmată cu macete a spart ușile, omorându-i pe toți cei pe care îi întâlnea, chiar și pe pastor. A fost un masacru oribil, numai câțiva au scăpat. Câteva zile mai târziu, după ce ucigașii au plecat, supraviețuitorii au venit să adune trupurile moarte și să le îngroape într-un mormânt comun. Când adunau trupurile, au găsit o femeie a cărei inimă mai bătea. S-au grăbit spre spital, sperând să-i salveze viața. Lupta ei pentru viață a fost intensă, dar a supraviețuit. În următorii 3 ani, ea a tot fost când externată, când internată în spital. Într-un final, a început să-și reconstruiască viața cea nouă. Fiind soția unui pastor adventist de Ziua a Șaptea, al cărei soț murise în masacru, sora Maria a decis că moartea soțului ei nu a fost degeaba. S-a mai hotărât de asemenea că nu-și va trăi viața în amărăciune și ură, dimpotrivă va oferi iertarea acelora care au rănit-o atât de profund. Cum să practicăm iertarea, mărturia Mariei? Maria a citit în epistola către Romani: dimpotrivă, dacă este foame vrăjmașului tău, dă-i să mănânce, dacă este sete, dă-i să bea, căci dacă vei face astfel, vei grămădi cărbune aprinși pe capul lui. Romani 12:20. Descoperind că unii dintre ucigași fuseseră capturați și se aflau încarcerați într-o închisoare apropiată, sora Maria s-a dus să îi viziteze și să le ducă de mâncare. Cu trecerea timpului, ea a devenit figura maternă a acelei închisori, care aducea în mod regulat hrană și pături deținuților. De asemenea, ea a început și studii biblice cu ei. Într-o zi, în timp ce lucra cu prizonierii, un tânăr pe nume Rukundo a venit, s-a aruncat la picioarele ei și a început să îi le sărute. Doamnă, vă mai amintiți de mine?" a întrebat el. Sora Maria a început să respire din greu, pe măsură ce îi recunoștea fața. Era omul care îi ucisese soțul, el încercase să o ucidă și pe ea de asemenea. Doamnă, mă veți ierta?" a întrebat el cu ochii în lacrimi. Cu grijă, ea l-a ridicat pe tânăr de pe podea și l-a îmbrățișat. Te-am iertat deja de multă vreme. M-am hotărât în inima mea că nu voi purta ură. Nu voi pierde anii mei cu amărăciune sau ranchiună. Te-am iertat." Timp de 6 luni, sora Maria a studiat Biblia cu Rukundo. Drept rezultat, Rukundo s-a hotărât să se boteze. În ziua botezului a stat în fața întregii închisori și și-a mărturisit păcatele. A fost frumos și mișcător. Maria a fost și ea acolo ca să fie martoră. După câțiva ani, guvernul din Rwanda l-a iertat și l-a eliberat din închisoare. Totuși, familia lui Rukundo, inclusiv mama și tatălui, fuseseră
iar el nu avea unde să se ducă. S-a îndreptat spre casa Mariei și a bătut la ușă. Sunt singur și nu știu unde să mă duc. Ce ar trebui să fac? A întrebat el. Ea a zâmbit. Și eu sunt singură. Te voi adopta și vei fi ca fiul meu și îl vom aștepta împreună pe Iisus să vină. Apoi, împreună, îi vom întâlni pe cei dragi ai noștri. În cartea Parabolele Domnului Hristos citim: ultimele raze ale lumii Harului, ultima sorie de har care trebuie să fie vestită lumii, este o descoperire a caracterului iubirii sale. Copiii lui Dumnezeu trebuie să dea pe față slava sa. În propria lor viață și în propriul lor caracter, ei trebuie să descopere ceea ce a făcut Dumnezeu pentru ei. Poate că acțiunile Mariei par a fi un exemplu de model extrem al dragostei lui Isus. Totuși, cred că acesta este felul de creștinism pe care ne îndeamnă Dumnezeu să-l trăim. Este de necrezut, este radical, este supranatural și este omenește imposibil, cu excepția persoanei care este umplută de Duhul Sfânt. Amin. După această frumoasă experiență, înainte de a trece la tema prețioasă care mi-a fost încredințată să vă prezint astăzi, aș vrea să fac câteva precizări cu privire la Departamentul Misiunea Femeii. Ce nu este Misiunea Femeii? Nu este un club al femeilor în care se discută problemele lor și, în mod deosebit, se pun împotriva bărbaților. Nu este o mișcare feministă care să-și apere drepturile sau să-și le câștige. Nu este o mișcare revoluționară și cred că sunt multe idei preconcepute cu privire la ceea ce nu este, de fapt, Departamentul Misiunea Femeii, așa că astăzi am să vă vorbesc despre ce este Departamentul Misiunea Femeii. Obiectivul principal al Departamentului Misiunii Femeii este să întărească, să încurajeze și să susțină femeile adventiste în slujirea pe care o au ca ucenici în Biserica lui Dumnezeu și în afara ei. Misiunea femeii nu se limitează la un program anual. În general, în bisericile române este în jurul zilei de 8 martie, în care este celebrată femeia printr-un program special. Vă servim frumos cu cozonac la ieșire, iar din fondul comunității se reușește să se scoată cu chiu cu vai o sumă destul de importantă pentru florile care se oferă la sfârșit numeroaselor surori din biserică. Departamentul Misiunea Femeii are lucruri mult mai importante de prezentat. Și la nivel mondial sunt alocate 3 sabate anuale. Este un sabat care este prevăzut în luna martie, în care femeile sunt invitate și învățate cum să se roage, să caute subiecte pentru rugăciune și pentru ca viața lor personală să devină eficientă în lucrare. Pentru al doilea sabat, în special este în luna iunie, Departamentul Misiunii Femeii prezintă misiunea pe care acest departament o are prin programele care sunt venite de la Conferința Generală și care sunt, bineînțeles, transmise bisericilor locale, responsabililor din bisericile locale. Un alt sabat important în cadrul Departamentului Misiunii Femeii este în America în luna august, în special în Uniunea Franco-Belgiană. Acest program are loc în luna noiembrie și este un program dedicat non-violenței. Acest departament are 6 obiective în planul său de acțiune. În primul rând, este eradicarea analfabetismului. Bineînțeles, în contextul în care ne aflăm noi nu e cazul, dar toți avem nevoie de o educație eficientă, corectă și reînnoită în fiecare zi. Putem, de asemenea, să susținem persoanele care nu au acces la educație. În țările africane, de multe ori se face trierea. Dacă într-o familie sunt 7 copii, dintre care 5 băieți și 2 fete, băieții merg la școală, iar fetele nu. De asemenea, femeile sunt în general
pe o scară mai jos în ce privește accesul la cele mai bune școli, deși astăzi se fac multe, se avansează foarte mult. Combaterea sărăciei este punctul numărul 2. Și aici nu e nevoie să mergem neapărat în Africa, pentru că săraci avem totdeauna pe lângă noi. Și ce presupune aceasta? Nu presupune un om care chiar nu are ce mânca, ci totdeauna vom avea un om mai sărac decât noi și mai bogat decât noi, oricând putem fi săracul celuilalt, dar bogatul celuilalt. De aceea Dumnezeu ne îndeamnă ca să ajutăm, ca să privim pe ceilalți de lângă noi ca pe noi înșine, ba uneori chiar mai presus decât noi înșine. Asta presupune că dacă eu am mâncat și sunt bine, să am în vedere ca și celălalt de lângă mine să aibă aceleași condiții de trai. Însușirea măsurilor sanitare este al treilea punct important al Departamentului Misiunii Femeii. Ce presupune aceasta? Astăzi, într-adevăr, din campania aceasta mondială împotriva epidemiei, ni se spune și am învățat cu toții că trebuie să ne spălăm pe mâini, să ne dăm cu gel, să purtăm masca și să păstrăm distanța. Dar igiena nu se limitează aici. Este vorba de a păstra un cămin curat, o casă curată, de a găti în condiții de igienă corecte, de a educa copiii în așa fel încât să aibă o educație sănătoasă din punct de vedere al îngrijirii corporale, dar și a alimentației. Echilibrarea timpului de lucru. Poate că astăzi vă vorbesc mult despre Africa, dar un studiu recent spune că o femeie africană își petrece 3 sferturi din viața ei căutând apă. Problema aceasta a echilibrului muncii a marcat omenirea chiar de la început. Deși Dumnezeu a făcut lucrurile destul de clare, a făcut o seară și a făcut o dimineață. Deci pentru el ciclul natural era să muncești, dar să te și odihnești. Oamenii au pierdut din vedere acest lucru și pentru ca afacerile să meargă bine, patronii uneori au exagerat și au făcut ca salariații să lucreze până la epuizare, ceea ce a condus de-a lungul timpului la revolte, la revoluții și iată că am ajuns în zilele noastre în care din cele 168 de ore pe care le are o săptămână, în statul francez, un patron nu poate să vă angajeze mai mult sau să vă facă un contract mai mult de 39 de ore pe săptămână, poate adăuga, în schimb, ore suplimentare, dar legal avem dreptul să angajăm, cei care își permit lucrul acesta, să angajăm pentru 39 de ore pe săptămână de lucru. Este un lucru extraordinar la care s-a ajuns, pentru că până și oamenii din jurul nostru înțeleg că avem nevoie de a păstra un echilibru între muncă și timpul de odihnă. Identificarea, combaterea și tratarea abuzurilor este punctul numărul 5 și nu e nevoie ca să avem istorii și povești mari, dar eu cred că atunci când încercăm să forțăm pe cineva să gândească ca noi, fără ca să-i dăm posibilitatea și libertatea să aleagă singur ceea ce vrea să facă, ceea ce vrea să devină, este de fapt un abuz pe care îl impunem persoanei de lângă noi. Aici poate intra chiar și manipularea, nu? Pe care o practicăm deseori în familie, soția cu soțul, părinții cu copiii și așa mai departe. Punctul numărul 6, care nu este cel mai puțin important, este instruirea și accesul la studii de calitate. La nivel de conferință generală, Departamentul Misiunea Femeii oferă burse pentru studiu persoanelor care au un dosar bine pregătit și care nu își pot permite să-și finanțeze studiile în vigoare. Poate că e bine să vă amintesc în câteva cuvinte și istoricul Departamentului Misiunii Femei.
Deci nu a apărut așa din senin, ci chiar de la începutul formării ca organizație a Bisericii Adventiste, încă din anii 1800, Biserica Adventistă recunoaște importanța unui departament dedicat surorilor. În anul 1899, o soră numită Sarepta Mirunda Irish adresează sorei White o scrisoare oficială în care face cunoscut înființarea departamentului Misiunii Femeii. Această scrisoare este citită, analizată în cadrul Comitetului Conferinței Generale și îi se dă aprobare. De acolo începe, de fapt, departamentul Misiunea Femeii, iar această soră este numită responsabil la nivel de conferință generală. După dânsa, între anii 1900-1970, acest departament este trecut oarecum sub tăcere, deși în bisericile locale se lucrează și responsabilii își fac datoria așa cum pot. În 1973, la întâlnirea de la Ohio, se formează o comisie care analizează rolul femeii în biserică. Sunt din nou identificate nevoile și se pune în practică o strategie pentru ca misiunea lor ca ei să poată răspunde concret. În anul 1995, iată, acesta este punctul determinant în care Departamentul Misiunea Femeii face parte din Comitetul Conferinței Generale ca Departamentul Școlii de Sabat sau alte departamente. Prima responsabilă este numită Rose Otis. Ea a lucrat cu normă completă ca în celelalte departamente până în anul 2000, iar din 2001 și până astăzi este aleasă sora Heather Down Small. În Uniunea Franco-Belgiană, din care facem parte, Departamentul Misiunea Femeii a avut locul lui în Comitetul Uniunii din anul 1996, având ca responsabil pe sora Josiane Boroghiar până în 2013, iar din 2013 până în 2018 pe sora Alice Donterer. Acesta este istoricul în câteva cuvinte largi, bineînțeles că sunt statistici cu privire la lucrurile care se fac în cadrul Misiunii Femeii. Cei care aveți nevoie și vă interesează, vă puteți adresa personal mie sau puteți intra pe pagina Uniunii Franco-Belge. Puteți cere sub orice transparență documentele și informațiile de care aveți nevoie. Astăzi, în fiecare biserică, aproape, avem un responsabil pentru Departamentul Misiunea Femeii. Noi avem pe sora care a organizat această prezentare, Amelia Tudor. Îi mulțumim și dorim ca Dumnezeu să o binecuvinteze pentru ca programele care sunt puse la dispoziția noastră să fie transmise și în biserica noastră și să evoluăm frumos. După modelul, ca să intru în tema care mi-a fost dată, după modelul de ucenicie a lui Isus. Aș vrea să deschideți Biblia astăzi la 2 Petru 1 cu versetele 3 la 4. Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia, prin cunoașterea celui ce ne-a chemat, prin slava și puterea lui, prin care el ne-a dat făgăduințele lui nespus de mari și scumpe, ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești după ce ați fugit de stricăciunea care este în lume prin pofte. Ce înseamnă să fim chemați prin slavă și putere? Titlul ne spunea mai devreme: o viață curată într-o lume nelegiuită. Cum este posibil ca, fiind înconjurat de atâta rău, să poți să trăiești bine, ca răul acesta să nu te contamineze? Cred că lecția COVID este cea mai importantă în viața noastră spirituală, pentru ca răul să nu ne contamineze. Apostolul Pavel spune: luați-vă platoșa, luați-vă scutul, da? Avem atâtea și atâtea metode cu care ne putem proteja de rău.
Descoperim din Evanghelie că Iisus a oferit ucenicilor săi un model de ucenicie pe care și noi îl putem adopta. De exemplu, lumea spune, dacă vrei să ai succes, luptă-te să fii întotdeauna primul. Și ca părinți români veniți dintr-un context comunist, am trăit în perioada aceea din epoca de aur, în care ne comparam continuu. Și comunismul făcea în așa fel încât să scoată în față pe cei care erau cei mai buni elevi, cei mai buni membrii UTC. Da? Și ne se punea cordonul ăla, am uitat cum să, cravata de pionier, bineînțeles, dar aveam cordon roșu, galben și albastru. Și mi-amintesc, pentru că eu îl iubeam foarte mult pe roșu, l-am refuzat pe la galben. Deci era maniera lor de a te aprecia și de a te face să te compari și să crești tot mai mult. Iată ce spune Iisus. Poftim? La tres. Ok. Da, mersi. Dacă lumea spune, dacă vrei să ai succes, luptă-te să fii întotdeauna primul, iată ce spune Iisus în Matei 20:16. În împărăția mea, cei dintâi vor fi cei de pe urmă. Lumea spune, ai grijă de tine și de nevoile tale. Facem lucrul acesta deseori atunci când transmitem mesaje celor dragi. Nu? Încheiați prin fraza aceasta, ai grijă de tine, ai grijă de tine, ai grijă de tine. Cel puțin în momentul acesta este formula de bază pe care o folosim regulat și nu e rău. Dar prioritatea, Iisus ne spune, ceea ce contează este să te îngrijești de nevoile altora. Iisus spune, nu lăsa ca problemele tale să devină primordiale. Combate-le uitând de tine și mergi pentru a ajuta pe ceilalți. Astfel te vei putea întări singur. Lumea spune, caută să-ți faci toate plăcerile și să trăiești viața din plin. Că doar de-aia ai muncit, nu? Să profiți și tu, mai ales după o anumită vârstă, copiii au crescut mari, de acum trăim și noi un pic viața. Nu condamn, nu e rău, dar totuși Domnul Hristos spune, este timpul să moară egoismul și plăcerile egoiste și să trăiești pentru binele altora. Dacă lumea spune, fă binele, astfel încât toți să vadă și să poți fi răsplătit, nu e așa? Să ne afișăm cu toate bucuriile pe care le-am făcut celor de lângă noi, încât cei care au beneficiat de darurile și de cadourile noastre le rușine să mai scoată capul, pentru că toată lumea știe că li s-a dat. Domnul Hristos spune altfel, fă binele astfel încât toți, dacă motivul nostru este acela de a ne expune în văzul tuturor, nu vom avea răsplată în ceruri. De fapt, El spune că ceea ce facem în ascuns și fără a urmări vreun câștig este ceea ce contează cu adevărat. Lumea poate să-ți spună să-ți faci prieteni bogați și faimoși, astfel încât să fii în avantaj. Cunoaștem binecuvântările, între ghilimele spus, atunci când te înconjori cu oameni din înalta societate, la care poți apela oricând, care îți pot aduce unele avantaje, dar iată ce spune Domnul Hristos. Învață ce înseamnă să slujești pe cel mai mic dintre aceștia, pentru că aceștia vor fi cei mai mari în împărăția mea. Lumea spune, strângeți bogății acum, puneți ca țintă să strângi cât poți de mult acum, ca să te poți bucura de ele, nu? Iisus a spus, bogățiile pe care le strângeți acum vor rugini și vor fi distruse. Singurele bogății care durează sunt acelea pe care le dai mai departe. Dacă ne gândim că aceste principii sunt dificile, următorul pentru slava este cu adevărat extrem. Adevăratul creștinism înseamnă să dai totul pentru slava lui Dumnezeu. Și iată ultima din
aceste exemple pe care aș vrea să vă prezint, lumea spune ochi pentru ochi. Și mai mult ca niciodată trăim acest timp al răzbunărilor, în care fiecare își face dreptate singur, în care poți să fii omorât la fiecare colț, oriunde te găsești. Trăim într-o societate în care fiecare consideră că are dreptul să blasfemeze, să ucidă, să vorbească, să facă rău, mai mult ca niciodată. Dar Iisus spune, Matei 5, 38 la 44, vă invit să le citiți dumneavoastră acasă, pentru că sunt multe versete, v-aș spune doar, iubește-ți dușmanii, dacă ești lovit peste un obraz, întoarce-l și pe celălalt. Mai sunt câteva texte pe care vă invit să le citiți dumneavoastră acasă, din Luca 6, la versetele 28 la 36, și să meditați la ele pe parcursul săptămânii. Este vorba despre îndemnul pe care îl dă Dumnezeu cu privire la felul în care să ne comportăm cu cei care ne fac rău. Este greu să vorbim despre iubirea vrăjmașilor noștri, mai ales că nici măcar pe prietenii noștri nu-i putem iubi așa cum ne cere Dumnezeu, dar pe vrăjmașii noștri. Cum am putea ajunge ca să iubim pe vrăjmașii noștri într-o manieră atât de importantă? Avem nevoie ca Duhul Sfânt să locuiască în noi, pentru că despărțiți de Hristos nu putem lucrul acesta. De obicei noi ne rugăm pentru pace, bucurie, pentru ca Duhul Sfânt să locuiască în noi, să vină în noi, pentru ca dragostea să rămână în noi și așa mai departe. Poate că ar fi bine să ne reformulăm și maniera aceasta de a gândi și de a ne ruga. Să-L rugăm pe Dumnezeu să schimbe El viața noastră, să ne țină de mână și să nu ne lase, pentru că noi, ca niște copii neascultători, căutăm să fugim din mâna Părintelui pentru ca să ne vedem de treburile noastre, dar la următorii 5-6 pași am căzut și ne-am rupt genunchii. Imaginați-vă cât de curând ar putea fi terminată lucrarea lui Iisus și cum ar putea să vină acasă dacă am fi atât de receptivi la dragostea Lui. Prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea dragoste unii pentru alții. Aceasta este diferența de a trăi bine într-o lume nelegiuită, de a te păstra curat, sfânt, de a iubi pe cei de lângă tine. Să ne ajute Dumnezeu la aceasta. Amin. Liberati da păcat,
întoarce și celălalt obraz. Tom era un slujitor al Bibliei și slujea într-o regiune dificilă a lumii, în care prezentarea cuvântului lui Dumnezeu nu era întotdeauna ușoară și mulți creștini erau persecutați pentru credința lor. Pe măsură ce povestea se derula, Tom și soția lui au avut un accident cu motocicleta. Accidentul a avut loc în momentul în care ei opriseră la marginea șoselei și o altă motocicletă a venit cu viteză și a lovit. Din nefericire, nimeni nu a fost rănit grav, însă ambele motociclete au fost avariate. Omul care i-a lovit a fost biat. El era șeful satului din apropiere. Deși Tom nu avea mulți bani, în loc să se mânie cu privire la accident, l-a întrebat pe șeful satului: "Cum putem rezolva această problemă?" "Trebuie să-mi repari motocicleta," i-a răspuns acesta nepoliticos. Fără să se certe, Tom a plătit reparațiile motocicletei. Dar nu s-a oprit aici. Mai mult, a mers în vizite la șef și a început să caute moduri de a-l ajuta pe el și familia lui, oferindu-se chiar să meargă și să-i are pământul. Tom a făcut atâtea lucruri drăguțe pentru șef și familia lui, încât oamenii din sat n-au putut decât să ia act la toate acestea. "Șeful nostru este un om foarte nepoliticos," i-a spus într-o zi cineva lui Tom. "De ce ești atât de amabil cu el?" "Nimeni nu a reușit să fie prieten cu el vreodată." "Pentru că îl iubesc pe Iisus și vreau să împărtășesc dragostea lui și altora," a răspuns Tom. Curând după aceea, unii din săteni l-au rugat pe Tom dacă ar putea să învețe mai multe despre Iisus. Nu a trecut mult și Tom a început studii biblice cu o grupă de săteni, iar unii dintre ei au fost botezați. Miracolul constă în faptul că acest sat era într-o zonă în care Tom încercase să intre și să prezinte Evanghelia, însă eforturile lui fuseseră zadarnice. Acum, prin bunătatea arătată șefului satului, Dumnezeu a deschis o portiță. Să ne gândim, dacă Tom ar fi reacționat la momentul accidentului așa cum reacționează toată lumea, nu ar fi putut niciodată să ajungă în acest sat pentru a-L prezenta pe Hristos. Vă puteți imagina câte lucruri diferite ar putea fi în lumea noastră și chiar în biserica noastră astăzi, dacă am merge acel kilometru în plus și ne-am sluji unii altora cu o astfel de umilință, fără egoism, chiar dacă ni s-ar fi greșit. În Divina Vindecare citim: "Nu ne putem permite să ne tulburăm sufletele din pricina vreunui rău, real sau presupus, pe care ni-l va fi făcut cineva. Eul este vrășmașul de care trebuie să ne temem cel mai mult. Nici o biruință pe care o putem dobândi nu va fi atât de prețioasă ca aceea a eului. Nu ar trebui să ne simțim jigniți cu ușurință. Trebuie să trăim nu pentru a ne păzi de jigniri sau pentru a ne păstra reputația, ci pentru a salva suflete. Amintiți-vă că Domnul poate face mai mult într-o oră decât putem face noi într-o viață întreagă și când El vede că poporul Său este pe deplin consacrat, vă spun, o lucrare mare se va face în scurt timp, iar mesajul adevărului va fi dus în locurile întunecate ale pământului, unde nu a fost proclamat niciodată. Conform Scripturii, fiecare dintre noi a fost delegat, pus deoparte și împuternicit pentru un scop sfânt, și anume pentru a împărtăși dragostea lui Dumnezeu unei lumi muribunde. Ca să facem lucrul acesta, trebuie să fim umpluți cu Duh Sfânt și să trăim o viață atât la interior cât și la exterior, curată, onorabilă, fiind conștienți de chemarea sfântă. Nu contează cum suntem noi tratați, nu contează ce fel de influențe ne înconjoară. Noi suntem chemați să fim credincioși, fără vină, în mijlocul unui neam ticălos și stricat, în care să străluciți ca niște lumini în lume. Filipeni 2,15.
Este spre slava lui Dumnezeu să acorde meritele virtuțile sale copiilor săi, scrie Ellen White. Cum arată această viață curată? Arată asemenea lui Isus. Isus era roada Duhului în persoană. Citim în Galateni, capitolul 5, că roada Duhului este dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, bunătatea, facerea de bine, credincioșia, blândețea, înfrânarea poftelor. Vedeți? Dacă Duhul lui Dumnezeu locuiește în noi, atunci roadele Duhului Sfânt se vor vedea în noi. Nu numai una, ci toate roadele. Iisus ne-a arătat prin exemplul său cum să trăim și să iubim curat într-o lume nelegiuită. Ellen White scrie: viața Domnului Hristos a arătat ce poate face omul atunci când ajunge părtaș naturii divine. Tot ceea ce Domnul Hristos a primit de la Dumnezeu, putem primi și noi. Atunci să cerem și vom primi. Credința stăruitoare a lui Iacob, cu insistența deșovăielnică a lui Ilie, cerem pentru noi ceea ce Dumnezeu ne-a făgăduit. Acesta ar trebui să fie rugăciunea noastră zilnică. Când Dumnezeu ne-a oferit atât de mult, de ce ne mulțumim cu mai puțin? Amintiți-vă că aceasta nu este o bătălie pentru o voință mai puternică sau pentru un control de sine mai mare. Este, de fapt, o bătălie a inimii. Cui i-am predat inima noastră? Din nefericire, lumea ne-a învățat că viața noastră înseamnă alergarea pentru satisfacerea euului personal. Lumea spune că tot ceea ce mă împlinește pe mine cel mai mult și mă face cel mai fericit este bun pentru mine. Dar, conform Scripturii, aceasta este o gândire periculoasă. Ceea ce doresc inimile noastre nu este întotdeauna drept sau corect. Inima este nespus de înșelătoare și deznădăjduit de rea. Cine poate să o cunoască, striga Ieremia. Niciodată nu vom fi în siguranță dacă ne vom uita la noi înșine și vom urma imboldul inimii noastre. Avem nevoie să ne rugăm continuu. Doamne, ia-mi inima, schimbă-o Tu, fă-mă asemenea Ție. Lupta împotriva eului personal este cea mai mare și cea mai grea din câte s-au văzut vreodată. Supunerea eului și renunțarea noastră totală pentru Dumnezeu cer strădanii, dar înainte de a fi schimbați, înnoiți în sfințenie, noi trebuie să ne supunem lui Dumnezeu. Amin. În Luca 9, 23 la 24, Biblia ne spune: dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Fiindcă oricine va voi să-și scape viața, o va pierde, dar oricine își va pierde viața pentru mine, o va mântui. La prima vedere, această invitație de a ne lua crucea pare mai degrabă neatractivă. Totuși, contrar gândirii populare, realitatea dulce este că atunci când ne luăm crucea, de fapt, eliberăm mâinile lui Dumnezeu pentru a putea îndepărta acele obstacole din viața noastră care ne împiedică în călătoria noastră spre ceruri. Astfel că ceea ce lumea consideră ca fiind un sacrificiu dureros, pentru noi este cu adevărat o binecuvântare cerească. Nu suntem niciodată chemați să facem cu adevărat un sacrificiu pentru Dumnezeu. El ne cere să-i cedăm multe lucruri, dar dacă facem așa, nu renunțăm decât la ceea ce ne stânjenește în calea noastră către cer. Chiar și când ni se cere să renunțăm la acele lucruri care în sine sunt bune, putem fi siguri că Dumnezeu ne pregătește un bine și mai mare. Poate că te lupți cu un păcat ascuns sau cu un obstacol spiritual în viața ta, asupra căruia nu poți câștiga biruință. O persoană înțeleaptă a spus: cheia nu este cât de implicat ești în luptă, ci cât de mult te-ai predat lui Dumnezeu. Să ne amintim că pentru un credincios, fluturarea streagului alb al predării nu înseamnă pierd această bătălie. De fapt, înseamnă în sfârșit victorie prin Isus. Când ne predăm lui Isus și luăm crucea sa, se întâmplă ceva minunat. În loc să devină o povară, descoperim că atunci când vom înălța crucea aceasta, de fapt ea ne înalță pe noi. Trebuie să-i predăm lui Isus această putere pe care credem că o avem și să-i permitem puterii sale să ducă această povară a crucii. Puterea noastră este lipsită de ajutor și zdrobită. În momentul în care îi predăm această zdrobire lui, El ne oferă biruința. Atunci când te predai cu totul lui Dumnezeu, când cazi zdrobit la picioarele Lui, vei fi răsplătit cu o victorie și o bucurie pe care nu ai mai avut-o niciodată înainte. Ellen White zugrăvește un tablou când cazi zdrobit la picioarele lui Isus, când cădem înaintea lui Isus. Ce înseamnă zdrobirea? Zdrobirea este cu adevărat cel mai frumos dar și sacrificiu sfânt pe care putem să îl oferim lui Dumnezeu. Într-adevăr, este singurul sacrificiu pe care îl putem face.
Biblia ne spune, jertfele plăcute lui Dumnezeu sunt un duh zdrobit. Dumnezeule, Tu nu disprețuiești o inimă zdrobită și mâhnită. Însemnătatea cuvântului zdrobit din Psalm 51:17 vine dintr-un cuvânt ebraic care înseamnă a nărui, a sfărma în bucăți, a rupe, a face praf, a distruge cu desăvârșire. Gândiți-vă, dacă ați spart ceva și ați putea lipi la loc, dar nu puteți lipi și praful. Și aceasta este ceea ce suntem noi în realitate, vase de praf, zdrobite, sparte. Ce privilegiu înalt! Ellen White scrie, prin mijlocirea lui Hristos, făpturile limitate din praf și țărână sunt primite în camera de audiență a celui preaînalt. La început Dumnezeu a plantat pomi și plante în grădina Edenului din țărână și le-a făcut să crească și să producă fructe. Dumnezeu a modelat bărbatul și femeia, coroana creațiunii sale din țărână și le-a poruncit să fie roditori și să producă fructe. Și dacă ne gândim mai bine, nu numai că avem intrare la Dumnezeu, dar țărâna este ingredientul de bază pe care Dumnezeu îl folosește din nou și din nou ca să aducă la îndeplinire minunile sale extraordinare. Amin. Iisus vine în fața noastră, ridică palmele sale străpunse și spune: dați-mi mie praful vostru. Este invitația minunată pe care ne-o face El astăzi. Haideți să-i oferim praful nostru, praful unei inimi zdrobite și sincere, unei inimi care are nevoie de Mântuitor. Da, Doamne, îmi doresc o umblare cu Tine mai profundă, sinceră, din toată inima. Vreau să mă las schimba după chipul Tău, ca să pot să iubesc așa cum iubești Tu, să pot iubi cu dragostea pe care am primit-o de la Tine. Vreau să fiu un creștin curat, adevărat, așa cum Tu ne chemi azi. Tot ce pot să-ți oferi eu în schimb este un caracter plin de defecte. Așa că, Iisuse bun, azi îți predau Ție eșecurile mele, durerile mele, inima mea zdrobită
și lacrimile mele, căci și cele mai mari eforturi ale mele sunt doar un praf. Dar doresc ca praful acesta să ți-l ofer ție, căci știu că el va deveni un lut în mâinile unui olar, un meșteșugar tare bun. Te rog, ia loc în inima mea și ajută-mă să îndeplinesc misiunea pe care Tu mi-ai dat-o prin puterea Ta. Aș dori să ne ridicăm ca să încheiem aceste minute de meditație și să cerem Tatălui nostru ca în timpurile în care astăzi le trăim, sunt timpuri grele și nu numai din perspectiva COVID-ului. Poate mulți suntem la curent ce se întâmplă și pe plan religios. Să ne pregătim inimile, să le dăruim lui Iisus așa cum sunt ele. Haideți să-i oferim prin rugăciune lui Dumnezeu praful nostru. Să ne ridicăm și fiecare, timp de 1 minut, să înălțăm rugăciunea noastră către bunul Dumnezeu. Tată Ceresc, zăbovim la picioarele Tale, așa cum suntem, cu inimile noastre, care nu sunt decât un praf. Te rugăm, Doamne, ca Tu să faci lucruri minunate din ea și inima noastră să fie plină de Duhul Tău cel Sfânt. Binecuvintează-ne Tu în lucrarea pe care ne-ai încredințat. Fii Tu alături de noi în vremurile în care le trăim. Și, Doamne, nicio clipă nu ne lăsa singuri. Ne predăm în brațele Tale, binecuvânta și lăuda fi de acum până în veșnicie. Amin. Să continuăm consacrarea noastră cântând spre slava Domnului imnul 360. Doamne, ia Tu viața mea. Alleluia,
Încolo, fraților, fiți sănătoși, desăvârșiți, îmbărbătați-vă, fiți cu un cuget, trăiți în pace și Dumnezeul dragostei și al păcii va fi cu voi. Spuneți-vă unii altora sănătate. Harul Domnului Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu și împărtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi cu toți. Amin.